Recording. Filmează musacare, încă este vie. Pun eu. Oh, God. Băi! Tu trebuie să o prinzi ca lumea. Nu poate zboară. Scârbătele. Păroasă-i proastă. Da, auzi? Stai să zoomezi. Oh, God. Gata, mă. Să nu zici că o să scape. Du-te, frate. That's it. Hă? That's it. Bă, ești nebun. Ia uite, bă, fii atent și la prins. Ia Frichiș. oprește.